Ce faci tu, ca bărbat? Fugi repede la baie, este? Repede, că nu știi exact, că noi suntem curăței. Nu știi exact care e statutul tău. Te duci la baie repede, te înalți pe chiuvețica aia, poate nu știați ce facem, fete. În alea 2 minute te înalți repede pe chiuvețica aia. Da, pe urmă, dai să te ștergi cu același prozor, te gândești tu, bă, sunt prost. Vezi un prost, om mic alb. Logic. Da, fetele, ăla de față al vostru. Ăla. Întotdeauna prosopul de față. Pe urmă veniți la noi și mă întrebați cu ochii aia, măi, iubire, am ceva pe față mea și nici... Nu știu, nu de la mine, mă. Și-ți face băița aia, da? Când intri, tu o vezi pe aia, vezi spuma aia, vezi petale, o vezi că intră, hai repede că s-a răcit. Bă, noi avem diferențe de temperatură clare. Tu ca bărbat, în momentul în care ai pus prima gambă așa în apă, efectiv simți cum ți se scade carnea de pe gambă. Deci atât de fierbinte ați mâncat vreodată ciorbă rădăuțeană cu fâșii de alea de pui, exact așa. Simți că ți se fuge. Bă, și pe urmă e și penibil, ea stă toată acolo bosunflată, tu stai ca un prost așa, să se mai răcească apa, știi? Nu poți nici să intri, că dacă îți dai seama, intri cu cea mai sensibilă parte, nu? Stai acolo ca prost. Până mă zici, băi, a și umplut, hai să zic că te bagi în apă. Ea a și umplut cada ca pentru ea, nu s-a așteptat să intri și tu. Ia apa, bă, zici că e barajul Vidraru când sunt ploile alea, deci nu... Dacă tușești un pic, s-a spart barajul. Ce dragoste, ce nebunie să mai faci? Stai ca prostul, acolo îți cer scuze, bă, mamă, nu pot, îmi pare rău, faci un duș, curg petalele alea de pe tine, când faci pasul ăla îți mai cade o petală așa din... romantism de nota 10. De asta, dacă îmi permite să vă dau un sfat, mergeți într-un city break. City break înseamnă că te duci să spargi bani în alt oraș din străinătate. Cam asta e. Că te duci, bă, spargi mult. Avionul, cazarea, mâncarea, toate alea. Că acolo costă, nu ca aici. Aici suntem bine. Și românii, oameni deștepți, bă, te obișnuiesc din aeroport. Ați văzut la aeroport, tu mergi cu apa ta de 2 lei, luată din ultima benzinere, că dacă ți-e sete. Ăia te oprești și zic, nu. Nu treci cu apă. De ce? Se iradiază. Păi și eu nu sunt tot apă, mă, în corp, nu? Că corpul uman e tot apă. Eu nu mă iradiez. Haideți că țineți coada, haideți, dinainte. După aia zici că îți dă cu sete, mâncat. Deci te înfigi în primul de la 20 de lei o apă. Aceeași țară, același aeroport. Să te obișnuiască cu... uite, de exemplu, mie îmi place să mă duc în Paris. Mi se pare că Parisul este cel mai... Dar pentru mine e cel mai amenințător oraș din lume. Din 2 aspecte. Nu prea înțeleg limba. Nu prea. Am făcut multă franceză, dar nu prea... Je veux le fa. Nimic. Și din cauza atentatelor. Și e bine să știi limba. Pentru că eram într-o bulanjerie care... Și aia eram. Bă, bulanjerie sună cam... Eram într-un bulanjerie de ăsta și erau 2 fete de ale noastre, să vă dați seama ce fel de fete. Că au avut următoarea conversație. Ia uite, fă sub dupule 10 euro. Păi n-a zis, mă, Gianni, că e 50, tot așa ca țară 10 euro. Mi s-a făcut rușine, fraților. Eu știam că e supă de pui, dar se pare că ele nu. E foarte ciudat. Ideea care, când te duci în Franța, ea nu se uită în meniu. Ați văzut cum e? Că e, băi, ca o floricică. Suntem în Paris, nebunie, nici nu se uită în meniu. Vreau și eu un croissant, vreau un fresh, vreau o apă, vreau... Tu ești ca prost în meniu, așa te uiți, ești nebunit. Tu ce vrei, iubire? Nimic. Păi nu știi că ți-e sete, mi-au o apă. Când te uiți, o apă la 0,212 euro. Bă, te uiți la băi de pus în ochi. Cum e, bă? Cum poți să coste atât de mult? Ești nebun la cap. Și totul numai calculez. Ideea care? Ideea e că neștiind limba foarte bine, eu sunt bucureștean, da? Crescut și născut aici. Bineînțeles, am făcut facultatea de actorie și am fost învățat să vorbesc așa frumos. Dar toată viața, deși am fost născut în Tineretului, care e un cartier plin de bătrâni, ironia sorții, în București la noi așa se vorbea. Prietenei, ce fac tati? Ia vină mă, hei. Așa și eu că vorbesc bărbați, înțelegeți? În Franța, la Coz, la Louvre, aveam niște bărbați în spate care vorbeau numai așa. Je veux le faux. Băi, am venit cu febră la Buci. Fără să-mi dau seama, timp de 3 zile am strâns că nu, bă, simțeam o amenințare aici, tot timpul era, je veux în capul meu era, la mine la făfăfon, du-te, bă, de aici, mă, nu băgați așa ceva, mă. Unul știi că atunci vrea să mă ataci, o la, bă, hai, ale.